Salutare! Astăzi am să vă arăt cum fac eu tăierea la meri. Bineînțeles, sunt diferite soiuri de meri și fiecare specie în parte are, fiecare soi în parte are specificitatea lui și fructifică puțin diferit. Am aici un măr golden și, dacă observați, crengile, cum este aceasta, sunt garnesite cu țepușe scurte, acestea, și în vârful fiecarei țepușe este un mugure floral și acolo se vor forma florile și merele. Cam așa sunt toate crengile formate pentru golden, iar lângă am un Ionatan. După cum observați, acesta este mai mult plin de joarde, așa, lungi și subțiri, și tot așa în vârf au buchetul floral. Mai formează țepușe ca aici și pe crengile orizontale mai bătrâne, dar mult mai puțin decât golden. Tăierea la meri, în cazul acestor meri de iam eu, deja nu mai este vorba de formarea coroanei, ci de tăieri de rod, de fructificare. Însă, odată coroana formată, tot ce trebuie să faceți este, în primul rând, să tăiați toți lăstarii care se duc așa drept în sus. Uitați cum aceia de acolo, aceia sunt lacomi și nu are rost să-i păstrați. De asemenea, pentru meri, forma coroanei este sub formă de cupă, aceea se pretează, adică mijlocul trebuie să fie liber și crengile cumva către lateral. Cele mai ideal este ca unghiul pe care îl formează crengile cu orizontala, cum este această creangă, să fie undeva la 45 de grade. Cele care merg drept în sus nu vor fructifica, nu vor forma muguri de rod, iar cele care merg pe orizontală, în cazul în care sunt supraîncărcate, au tendința să se aplece foarte mult sau chiar să se frângă. De aceea ideal este să le conduceți cumva la 45 de grade. Și într-o primă fază se taie pur și simplu toți lacomii, toți acei lăstari care se duc drept în sus. Iar după ce ați făcut curat și ați eliminat, se mai face și normarea rodului, tăierea de rod, astfel încât să nu fie pomul supraîncărcat, pentru că va intra în alternanță de rod. Într-un an va face foarte multe, într-un an foarte puține fructe. Și poate ajunge și la cazul în care un an face și un an nu face deloc. Haideți să vedem cum facem tăierile. La măr nu este indicat să tăiați în cepi scurți, pentru că atunci veți stimula creșterea de lăstari vegetativi care nu fructifică. Acele tăieri se pot face doar în cazul în care aveți nevoie să regenerați copacul dacă este îmbătrânit și să-l întineriți, sau dacă a fost afectat de vreo boală sau uscături. Altfel, lăsarii se suprimă pur și simplu direct de la inel, de la punctul de prindere. Haideți să vedem mai de aproape. Deci pur și simplu ce crește drept în sus se elimină direct de aici, de la punctul de prindere. Da?
La fel, toate crengile care se intersectează și vin una peste alta sau care vin către mijlocul trunchiului, ca de exemplu în porțiunea aceasta, acestea se elimină, chiar dacă aici am avea muguri florali. Tot ce vine către interior se taie de la inel. Și așa continuați până când curățați întregul mijloc.
Și acum către vârf, toate ramurile acelea le puteți scurta astfel încât să nu depășiți înălțimea pe care doriți la un pom. Ideal este să nu scurtați prea mult din ele, ci doar o treime de la vârf. Sau dacă nu, le eliminați complet. Apoi, ca și normare a rodului, dacă aveți prea multe inflorescențe, ele sunt ușor de recunoscut. Pentru că deja, uitați, se umflă destul de mult, acestea sunt. Da? Iar mugurii vegetativi sunt mai mici. Ia uitați, față de mugurii floriferi. Dacă sunt prea mulți muguri de rod, puteți să mai eliminați din ei și chiar vă recomand. Lăsarii de la vârf trebuie să îi scurtați cam la o treime, uitați, la o treime de vârf deasupra unui mugure exterior. Sau, dacă nu doriți să mai înălțați copacul și vreți deja este suficient de mare și vreți să-l păstrați la o înălțime redusă, pur și simplu îi eliminați și lăsați un alt lăsar către exterior. De exemplu, în acest caz, ia uitați, această creangă care are un lăstar și se duce drept în sus, puteți să-l scurtați la o treime de vârf sau să-l eliminați de aici și să lăsați această creangă către exterior. Pentru că la mine copacul totuși, mărul este totuși destul de mic, nu o să-l tai de aici, ci o să-l scurtez undeva la o treime din dimensiunea crengii, în dreptul unui mugure exterior, cum este acesta, pur și simplu tăiați oblic deasupra lui. Și gata. La fel procedați și cu celălalt. Uitați cum este acesta. Un mugure la exterior și tăiați deasupra lui oblic. Și l-ați scurtat. Și cam asta este tot. După ce ați terminat de toaletat pomul, l-ați tuns, în această perioadă trebuie să-i faceți imediat după ce l-ați tăiat. Este recomandat să faceți și o baie cu sulfat de cupru, soluție de sulfat de cupru, dar cel mai simplu este să luați zeamă bordeleză, care este deja gata preparată cu concentrațiile corespunzătoare. Însă aceasta trebuie să o aplicați la o concentrație dublă. Aici avem un măr Star Crimson sau bot de iepure, cum se mai spune, este mititel. Așa că aceasta este în perioada de formare a coroanei și o să vedeți cum îl tai și pe acesta. Dar după cum observați, forma este aceeași, de vas, cu 3 șarpante principale. 1, 2, 3. Și pur și simplu curățăm mijlocul și lăsarii care merg în sus și lăsăm să meargă doar către exterior, undeva la unghi de 45 de grade.
Iar lăstării cei lungi, care se duc în sus, îi scurtăm la o treime de la vârf, deasupra unui mugure exterior. Și asta a fost tot. Iar aici avem un mor Florina. Și acesta este mititel. La fel curățăm mijlocul. Și cam asta este tot. Și acum doar trebuie să scurtăm și vârfetele la o treime. Și cam asta a fost tot. Crengile care vin în jos, la fel trebuie să le scurtăm dacă sunt de rod, sau dacă nu, le eliminăm complet.